Se pregătește Maria Cristian, Cristian și Saru, Daniel. Benfica Diana, Saș Chinea. Se pregătește Cristian Roxana, Florina Xenia. Este ăștia unul de la ăștia de la echipă. Toți l-au urmat din aia. Da, la Mac. Ce mănânci? Mac buișor. Mac chicken în bun. Un dublu cheese. La cine? Big tasty. Hai și pleci, relaxat. Tu primul. Hai, braț, picior, braț, picior. Tu primul, ce aștepți? Tu primul. Hai, 1, 2, 3 și low kick. S-a speriat. Și low kick. Hai, braț, picior, bravo, hai. Dă-i low kick. Pleci lateral, pleci din cort, ține centru. Bravo. Hai, combină, braț, picior. 1, 2, 3, nu mai dai izolat, așa. Bravo. Hai. Și braț, și pleci, hai. Bravo, hai, dar unde te retragi? Dă-i drumul. Ține centru. Bravo, hai, dă-i drumul. Hai, braț, picior, nu mai lovi izolat. Hai, dă-i drumul și o specialare. Dă-i, bă, dă-i. Hai, stânga low kick. Și stânga low kick. Hai, și brațe, dă-i drumul și la uppercut. Hai, tu primul, ce aștepți? Hai, stânga low kick. Hai, stânga low kick. Mai. Pune stânga pe el. Pune stânga. Hai, dă-i drumul. Hai, și dreapta. Hai, 1, 2, 3. Și low kick. Bine. Hai, dă-i drumul. Hai, dă-i drumul, tu primul. Nepotul meu. E bine pentru ei. Dar pe toți ai avut, tot neamul ai avut la bun. Da, și fiul meu și... Dar i-am luat de acolo, că e un mizerabil de... Uite, eu din 2006, 2007 și n-am colaborat cu să colaborez cu el. L-am sunat odată și mi-a zis că el are numai profesioniști. Și acum era disperat să caute parteneri de sparring pentru mine. Sus la box, să dus peste tot, prin toate direcții. Eu plecat tot simplu. Și peste unde mă duc la concursuri, eu aveam 10-12 pe an. Peste unde mă duceam tot. Bine, low kick. Mai. Hai. E bun că asta de box. Hai, să atunează un pic pe stânga și dai drumul tare, low kick. Așa. Hai, bravo. Stânga, low kick. Ai cum, pe el. Te uiți la el, nu mai pune capul în pământ. Hai, dă-i drumul! Și low kick. Hai, te uiți la el. Hai, sus, scutură brațele. Hai, sus brațele. Și low kick. Așa, sus brațele, nu mai sta în cont, ține tu centru. Hai, dă-i drumul și la cap. Hai, și la cap, picior. Și la cap. Hai. Hai, dă-i drumul, dă-i drumul. Hai, sus brațele. Dă-i. Și low kick. Low kick. Și low kick. Hai, dă-i drumul. Trage aer. Hai, poți să dormi pe pat.
Hai, calm, calm, calm. Și pune stânga aia. Bravo, bravo. Hai, hai. Ții centru. Ții centru. Ții centru. Și, hai, hai. Combină, bravo. Da, partener. Dă-i drumul super cu la bărbie. Hai. Hai, sus brațele, sus brațele. Hai, pune stânga aia pe el, Dani. Pune stânga. Hai, hai. Hai, hai. Adică... Nu mai fă față înapoi. Unde te retragi? Unde te retragi? Hai, ce drumul? Nu stânga. Prima lateral, dacă e din curs. Dacă e din curs. Pe el, Dani, pe el. Hai, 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 sus brațele. Hai, pune stânga pe el. Acum, loc! Bravo, hai, hai, nu te retrage. Pune centru. 10 secunde mai. Hai, Dani, hai, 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 dă-i, Dani, dă-i! Hai, hai. Finish, dă-i drumul. Dă-i, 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 dă-i! Hai, hai, bravo. Zero, 7 cât? Câștigător contul albastru. Și acum urmează fetele. Bravo.